lung de linie! Marius! Lung de linie, cine-l face? Radu! Ce joci? Mijlocaș! Cine ți-a zis mijlocaș? Marius coboară mijlocaș acolo! Du-te la el, Edi! Du-te la el, Edi! Pe linia careului! Hai, Denis! Hai, Denis! Hai, pauză acolo, tată! Fără pauză! Alex! Față, haide! Hai, Andu, bate! Pleacă, Areu! Emre, arată-te! Arată-te! Hai, Edi, hai, Luca! Marius, hai bă, că a început meciul, Marius! Dă-i, du-te, du-te! Radu! Nu, Marius! Hai! Radu, e out! Radu! Hai, Denis! Hai, Denis! Intră, bă, minge, bă, Orevicianu! Oreo! Edi! Ia-l unul contra unul, ia preluare și dă-i la poartă! Dă-te mai jos, hai, Denis! Bravo! Bravo, Edi, bravo! Hai mingea la picior, continuă să joci, după mă întorc la față. Bate, Edi! Bate, Edi! Bă, zid, Emre, Andu, Robert, zid! Coboară Radu la marcaj, Silviu, lasă-l că nu e periculos! Denis, uită-te și tu! Uită-te! Invers, Radu! Așa! Așa! Jumătate poartă goală! Denis! Jumătate poartă goală! Robert, rămâi la jumate, Marius, du-te vârf, Radu, coboară și tu la jumate! Du-te la Riș! Du-te la Riș! Du-te la Riș! Hai, Zian! La Riș! Coboară la Zian! Coboară Zian! Coboară Zian! Atât la Silva, la Riș! Alex! Mai aproape! Hai la Riș! Hai la Riș! Ia pasă! Ia pasă! Radu! Radu! Da? Luca, mai jos, Luca, pe postul tău, Luca, pe zona ta, Luca! Că nu pot să-ți dau. Robert, apar! Robert, invers! Robert, nu fără adresă! Hai, Robert! Prinde om! Deranjează-l pentru la să facă ce vrea cu tine! Pune corpul în față, între el și poartă, Emre, n-ai început bine deloc!
Robert, coboară la primit, Robert! Rareș, coboară la primit, ne uităm! Băi, Rareș! Robert! Toți și vă uitați, coboară mă să primești! Plecă de lângă adversar! Andu! Andu! Nu mai ține la picioare un sfert de oră! Zian, prin spatele lor! Prin spate, Zian! Unu, Robert, de ce te-ai dus și tu? Robert, dacă s-a dus Marius, tu de ce te duci? Hai, Robert! Faul toată ziua! Galben. Ai văzut cum i-a băgat? Galben, galben, galben! Bine, mă! Robert, și ai pe metri de acolo pleci, da? Acolo e suficient. Pășitului pleci. Ia bate-mi rău. Băieții, mai stare un pic la minge. Mai stare un pic la minge, da? Denis, ia-ți om, Denis! Prea aproape de arbitru. Ia-ți-mă aproape. Hai, Robi, stai colț, Robi! Alex, aproape de adversar, Denis, nu te scoate, Denis! Haide! Hai, Marius! Sus! Sus, Robert! Nu, Rareș, unul singur! Hai, Marius! Hai, Marius! Robert, de ce stai lângă Rareș? Plecă, Luca! Haide! Joacă tu, Robert! Nu înapoi, Robert! Haide! Robert! Capul meu, Robert! Băi, Robert! Greșești poarta, băiatule! Robert! Nu mai juca înapoi! Atenție, ne lipim! Silviu! Fața mea, Silviu! De ce stați doi lângă unul, Rareș? Pleacă de lângă el dacă e Robert în marcaj! La picior, Areș! Iar Areș! Așa, acolo rămâi în zona aia. Mai sus un pic. Silviu, omul tău care? Ia-l pe ăla acolo. Sau ce rămâi cu cel care bate. Haide, haide. Bravo, Areș! Prindem oameni. Pieptul pe el. Pieptul pe el, Robert. Luca! Pasa la el, Marius, că-ți pleacă. Hai, ieși, ieși. Hai, Zian, la loc! Hai, la loc! Robert, ăsta nu e marcaj la un metru. Face ce vrea. Aproape să știe că ești acolo. Hai, Areș! Lungă, Silviu, prea mult. Hai, Areș! Bravo! Dă-i-o! Bravo, băi! Fără faul! Băi! Bate-mi rei! Silviu, treci la locul tău, Silviu! Am văzut pe WhatsApp. Hai, mă, Silviu, la poartă! Hai, mă, Iti! Hai, Luca! Băi, Silviu! Băi, acolo ce faci, bă, băiatule? Vezi că e o gaură acolo.
Plecă-i din! Plecă-i din! Atenție, Robert, nu stai bine! Robert, nu stai bine! Hai! Hai, Rareș! 1! Ca la basket. Haide, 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 haide! Hai, Marius! Hai, Marius! Sus! Ieși afară, Andu! Hai, Rareș, aici! Hai, Rareș, aici! Bravo, urcă pe el! Haide, Nis! Hai, Marius, haide! Hai, Marius! Hai pe centru liber! Coboară, Marius! Coboară, Marius! Haide! Hai, Luca! Hai, fără faul, Zian, fără faul! Fără faul, hai, Rareș! Hai, Rareș, joacă! Păi dacă nu dai când trebuie, Robert! Haide, Nis! Hai, Marius! Hai, Marius! Hai, Marius! Că ești temător, bate și piciorul! Ține de ea, Denis! S-a luat! Bravo, sus! Sus, sus! Sus, Denis, sus, Denis! Bravo! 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 Hai, Luca! Bravo! Hai, Luca, n-ai voie! Hai, Rareș! Bravo! Haide, haide, haide! Băi, băieți! Treziți-vă! Rareș, spre dreapta! Intră Silviu în centru! Silviu! Intră în centru! Haide, haide! Haide, du-te, Rareș, du-te, Rareș, du-te! Haide, Nis! Hai, Rareș! Hai, Rareș! Bravo! Bravo! Hai, Rareș! Primul Rareș! Primul Rareș! Hai, Rareș! Hai, Rareș! Haide! Haide! Bravo! La loc, la loc, la loc! Silviu! Du-te stânga, intră Emre în centru! Robert! Coboară mai Atenție, repede, Silvian, Rareș! acolo, ești prea sus! Hai în linie cu Andu! Atent așa! Așa, acolo e bine! Alex, departe, du-te rugă la loc, vino, Alex, lângă el. Bravo, Denis! Pleacă, Robert! Primul Denis! Luca! Luca! Primul Denis! Hai! Bravo, Rareș! Uite, mai toate-vă cu spatele! Bravo, Rareș! Rareș! Te ferești, Rareș! Bagă piciorul tare, să simtă! Atenție, Digi, nu mai fugi tare! Mama, Alex, lângă el, unde te retragi? Dai, mă, aproape, dacă știu, unde te retragi? Nu te-am băgat să dai în ea! Pune mingea jos și distrează! Coboară Robert mai Unde mult! te retragi? Rareș aproape că iar îl pierzi! Lipi de el! Împinge-l un pic! Hai! Mâna joacă, mâna! Hai, hai! Bravo, Denis! Păi nu vezi Ențu de acolo, îl vezi pe ăsta! A zis joacă, gata, fluierei! La picior, la picior, la picior, Da, Andițu, bravo, bravo, bravo! Hai, Marius! Bravo! Marius! Nu vine de la mine, fii atent, stai pregătit că ești numai așa pe călcâie! Mai jos, Rareș, să nu dați nimic în Denis, dar eu nu scoate Denis. Hai, Rareș! Nu balsăm! Hai, Rareș! Căutate la joc, sare la minge! Luca, ai grijă! Hai, Denis! Hai, Denis! Pleacă, Robert! Simplu, Alex! Hai, Robert! Duce așa, Robert, duce așa! Hai, nu-i răutate să-i tragă chiloți! Poate, Rodi! Hai, pleacă de lângă el, pleacă! Coboară aici! Mai departe, mai departe! Hai, de ce aici? Intră în centru, repede! Strânge, strânge! Bravo, haide! Haide, haide! Primul Denis! Haide! Bagă curt! Calm! Bravo, bagă curt! Coboară Marius un pic! Ajută-i, ajută-i, ajută-i! Bravo! Ține de ea! Băi, Rareș! Băi, Rareș! Joacă balul de linie, nu juca, nu da mingea în centru! Sus! A lucrat la margine! Hai, hai, Robert, hai, Robert, hai, Robert! Haide! Bravo, Bravo, Robert! hai! Aproape, Andreu! Hai, Denis! Bravo, Rareș!
Denisule! Hai, Luca! Păi nu mai juca înapoi! Băi, Marius! Nu mai dă înapoi! Ce singură, mă, stințurile! Dă-o pe margine și urcă cu ea! Nu mai dă înapoi! Luca! Ia-o pe margine și urcă cu ea! Robert, asta e stânga, uite. Robert, e stânga ta, asta e stânga ta. Așa. De ce o lovești? Vino, Denis, du-te, Denis! Emre, aproape. Haide, pleacă! Robert, coboară. Haide, pleacă, Edi! Da. Lasă-l în pace! Du-te de acolo odată! Ați făcut tot ce-ați făcut! Folosește-te de corp, nu așa atac. Un corp în față, îl stăpânesc. Dați-l-al! Cine, pleacă! Bravo, ieși! Bravo! Hai, Bravo, tati, bravo. Hai, respiră un pic. Coboară la primit. Hai, Denis! Bravo, hai, Denis, primul! Calm, Ian! Hai, Robert, hai, Robert. Ține de ea! Bravo, Ian! Robert. Fă efort, Orevicianu, fă efort, să nu te văd că stai. Apar, Marius, coboară, Marius. Ăia, bă, piticanie, când vine, când i-a dat, noi mâine. Lasă-i, bă, să tragă de timp! Haide! De la poartă! Urcă! Primul Alex! Bravo! E, bă, stăpânești Primul odată. Denis! Bravo! Hai, Oreu! Bravo, Alex! Bravo, Denis! Albu bar. Uitați bine, mai bine! Plânge! Coboară mai spre poarta ta! Hai, Oreu! Băi! Rămâi din cel care bate din la el! Bravo! Hai, Neriș! Edi mai jos, lasă să dea Edi, vino mai jos! Vino, Edi, hai, Edi! Hai, primul Denis! Hai, Edi! Cristi! Bună dimineața! Haide, ieși și tu! Bravo, copii.